Ne-am căsătorit în 2003. Sunt 12 ani de atunci. Și când ne-am căsătorit, nu ne-am imaginat că nu ne-am gândit, că am putea să ajungem să trecem prin astfel de încercări. Când am așteptat pe fetele să vină de la școală, a trecut ora de când trebuie să ajungem cu autobusul. Și am început să fiu puțin îngrijorat. Și într-o dată a venit o mașină neagră spre casă și a venit o femeie la ușă și cunoaștem pe una, știam că era de la Protecție Copiilor. A zis că eu trebuie să vin cu ei la poliție și am zis că aștept pe fetele mele și că sunt îngrijorat că ei n-au venit. Și când ei a zis că ei are fetele, că ei a luat fetele, m-am speriat și ei a zis să luăm și pe băieții. Avem pe cele doi cel mai mici, era în căruț, doarmea, era timpul ei de dormit și băiatul de 4 ani era sus la mama mea și joacă cu o veișoară. Și am fost așa, nu știam ce să fac, dar ei mi-a trimis să după băiatul și am trebuit să forțeze cu mine, că el era așa implicat într-un joc cu veișoara și n-a vrut să vină cu mine. Și am zis lui sora mea că nu vreau să trage băiatul jos la ei, că știam că ei n-a explicat ce era de vorba, dar am înțeles că s-ar putea să lua copiii sau... Dar știi și că dacă nu fac cum se știe ei, atunci n-am cum să scapă cumva, nu am cum... Trebuie să fac cum să se ei. Și am luat băiatul, am trezit pe ceilalți doi și ei au vrut să meargă chiar atunci cu ei, dar trebuie să alăptez pe beblul întâi. Și atunci ei a luat pe celelalte doi băieți în mașina ei. Și am alăptat și am venit cu mașina noastră. Da, am rugat tot drumul. Că ei n-a zis de ce trebuie să merg acolo la poliție și am sunat pe Marius, dar n-a răspuns. Și când am venit acolo am aflat că și Marius era adus acolo de la poliție. În același timp eram și eu la servici, în birou. Țin minte că lucram cu un document când dintr-o dată apar 2 persoane la mine în birou. Mi-arătă legitimația de ofițer de poliție și îmi spun că sunt arestat. La momentul respectiv nu am înțeles termenul în norvegiană. Am înțeles că trebuie să-i însoțesc la poliție. S-a confiscat telefonul. Și n-am avut drept să anunț sau să vorbesc cu altcineva. A trebuit pur și simplu să-i urmez în mașină și apoi la secția de poliție. Aici mi s-a precizat faptul că acuzația este de a
molestarea copiilor. Am fost întrebat dacă sunt surprins. Eram șocat. Imediat simțeam ca în visele acelea urâte când ai vrea să strici și parcă n-ai voce. Mă gândeam la Ruth, mă gândeam la copii. Am întrebat cum am ajuns la poliție, am întrebat unde este soția. Mi s-a spus că și ea este interogată, audiată în același timp. Am întrebat unde sunt copiii. Nu mi s-a dat un răspuns clar. Mi s-a dat din numeri. Ofițerul acesta a întrebat pe un alt ofițer mai în vârstă unde sunt copiii. Sigur sunt pe undeva. Sunt bine. Cam așa au început lucrurile.